Știi ce înseamnă să fii bogat în 2026? Să-ți iei iPhone 17e cu 512 GB de stocare. Care-i base-ul? 256. Ce frumos e! E superb! Chiar e superb! Vai, Doamne! Mi s-a făcut pielea de găină, mi-am adus aminte de primul iPhone 4 pe care l-am văzut. E superb! Mulțumesc, Apple! Mulțumesc sincer! Din tot sufletul inimii mele, din partea mea și a Ioanei de la GB, îți mulțumim foarte mult că pui cabluri în cutie și atât. Approved! Deci, prima senzație. O să vă zic un secret. Există un motiv pentru care nu mă uit la review-urile altora înainte să fac unboxing-urile. Și fac chestia asta deja de câțiva ani. Am refuz să mă uit la alții pentru că nu vreau să fiu infectat de opinii. Și eu am opinii. Deci de foarte multe ori am prea multe. Dar de data asta trebuie să mă crezi pe cuvânt. În momentul în care o să pui mâna prima dată când o să-l vezi în magazin și o să faci așa cu el, o să zici ca mine. Steve Jobs, acolo sus, zâmbește. Și nu o zic la mișto. Este superb. Ăsta este un telefon, din punct de vedere design, este perfect. Nu am absolut nimic ce să-i reproșez. Uite și tu la el. Nu, fără cuvinte. Ce poți să zici? Ce aș putea să zic? Aluminiu. Aluminiu, da. Aluminiu. Ce, să mă apuc să fac chestia asta? Are vreun rost? Nu-i despre asta. Mai sunt și alte telefoane, cred așa. Dar echilibrul ăsta, felul în care gestionează culorile. Știi ce îmi place cel mai tare? Este că aluminiul vine exact ca o ramă în jurul ecranului. Aceeași grosime peste tot. Băi, deci fii atent, uite un detaliu. La Apple, așa. Vezi difuzorul? Tu vezi cât de discretă este decuparea aia de la difuzor? Este exact acolo unde trebuie, pentru că cei mai mulți dintre noi ținem telefonul așa la ureche. Și difuzorul ăsta este făcut să nu se încarce la fel de ușor cu mizerie. Are o mini bordură, cât să nu... Atunci când dai cum... E superb. E superb. Și sincer, o singură cameră fac mai puține poze ca niciodată. Dacă camera asta este, așa cum se spune, exact ca și camera principală de pe un iPhone de generație mai nouă, nu neapărat un Pro Max, e ok. Pentru că AI, inclusiv pe telefonul ăsta. Deci, din punct de vedere strict unboxing, strict prima senzație, este un moment rar de piele de găină. Eu cred că mulți oameni o să și-l cumpere pentru primul telefon al copilului sau un telefon de firmă sau chestii de genul ăsta, dar nu vei regreta nimic. Uite-te și tu la el. Este superb, iar albul mi se pare culoarea perfectă pentru telefonul ăsta. Dar la liceu, dacă n-ai 3 camere pe iPhone, sărac. Nu, o să râzi. Ăsta ora mai tineri, întrebați pe ăștia mai mici. Nu le pasă să aibă 3 camere. Nu mai există bătălia asta la școală, cine are mai multe camere. Nu le mai pasă la fel de mult de device-uri. Ei vor să fie ușoare. Ăsta este ușor. Este tot ce trebuie. Deci, din punct de vedere design, superb. Evident că are destule minusuri, că o să am ce critica la el, dar trebuie să recunoaștem. Nu trebuie să reinventeze roata. Designul ăsta, uite și tu. Uite-te la degetul meu, vezi? Degetul mare? Mai zi-mi un telefon pe care poți face asta în 2026. De ultimă generație. Un telefon care să poți să trăiești toată ziua. Prea puține. Sunt tot mai puține. Deja văd de aia 60 de Hz, deja mă enervez un pic. Apropo, kudos pentru cei de la Apple pentru butonul ăsta. Partea de accesibilitate, când vrei să setezi un iPhone, este foarte tare. Poți să-ți setezi un iPhone fără să vezi, fără să auzi. Da? Pur și simplu. Telefoanele astea sunt în continuare cele mai bune pentru persoane cu dizabilități.
Dacă zilele trecute v-am arătat acest MacBook pe la vreo 600 de euro, astăzi cam pe la același preț, 3600 de lei în România, Apple propune și un telefon. Da, acesta este noul iPhone 17e. De la 600 de dolari în America, vă spuneam, vreo 3600 de lei la noi, pentru că taxe, impozite și alte asemenea, dar pentru 2026 pare puțin, cel puțin la Apple, însă Apple a pus multe pe telefonul ăsta. Avem așa, chip A19, conector MagSafe cu încărcare, stocare de bază de la 256 de giga, Ceramic Shield 2, protecție bună de ecran, totul în banii ăștia. Și pare că în sfârșit au reușit să facă un iPhone accesibil care nu te face să te simți ieftin. E superb, exact cum am zis, minimalist, cu muchii drepte, așa cum ne-a uimit prima dată când a apărut iPhone 4 și apoi iPhone 5. Frumusețea, da, e subiectivă, nu? Atunci eu mă declar subiectiv. Cine nu e? Dar înainte să vă entuziasmați și voi ca mine, hai să vorbim totuși despre ce înseamnă 60 de Hz în 2026 și despre singura cameră de pe spate. Puțin context. Apple s-a chinuit mereu cu ideea de iPhone ieftin. Mai țineți minte iPhone 5C în 2013? Ăla din plastic colorat, cum zicea faimosul Johnny Ive? iPhone 5C is beautifully, unapologetically plastic. Nu se pot uita niciodată. Serios acum, nimeni nu l-a luat în serios. Nimeni nu l-a crezut. Cred că acolo a început declinul lui Johnny Ive. Anyway, iPhone-ul meu 5C, că am cumpărat unul, scârția după primele căzături. Apoi a venit iPhone SE, design de iPhone 6 cu niște chipuri mai noi, dar ecran minuscul. iPhone 16 anul trecut, aproape ok, dar fără MagSafe și doar 128 de giga varianta de bază ca să merite banii. La 600 de dolari sau 650 de euro la noi, cu 128 de giga. De aceea și eu am preferat un iPhone 16 pentru cineva din familie când a trebuit să cumpăr un iPhone accesibil. Pentru că Apple nu ne-a dat de ales în realitate. Nu au vrut să vândă telefoanele alea. Eu cred că însă în 2026 iPhone 17 devine primul iPhone de buget pe care pot să-l recomand fără tot felul de asteriscuri mari. Nu pentru că ar fi perfect, ci pentru că Apple n-a mai tăiat din lucrurile care contează cu adevărat pentru cei mai mulți dintre noi, nu pentru hardcore useri, early adopteri sau influenceri. Așadar, dacă ați văzut până acum un iPhone 16, ați văzut și un 17. Serios, sunt aproape identice. Avem tot aluminiu de jur împrejur, sticlă mată pe spate, o singură cameră frumos centrată pe colț, ca să zic așa, design simplu, curat. Apple a decis, dacă funcționează, nu-l schimba. Tu îți dai seama că unii ca mine nici nu au pus mâna pe un 16 și se uimesc de telefonul ăsta în 2026? 17 vine în negru, alb, soft pink, eu am alb și mi se pare, încă o dată, cel mai frumos. Vorbesc serios, mie mi se pare cel mai Apple. Din nou, dacă suportați un pic de context, albul ăsta vine de la băieții de la Brown, pe care Steve Jobs i-a pur și simplu imigrat în America din Germania, toată divizia de design de produs industrial din Germania. Pentru cei care au citit biografia lui Steve Jobs, asta mi s-a părut fascinant. Chestiile astea sunt inspirate de la o companie de electrocasnice din Germania. Să revenim totuși la lucrurile care contează. Mai țineți minte obsesia aia mea prin review-uri de aici cu telefoane de 180 de grame și 8 mm grosime maxim? E bine, la un telefon de 6,1 inch în diagonală, telefonul ăsta cântărește 167 de grame și este gros la 7,8 mm. Perfect! Este cel mai ușor telefon din toată gama iPhone 17, mai ușor decât iPhone 17 standard, mai ușor decât Air, da, și evident mai ușor decât Pro-urile. Dacă nu vă plac telefoanele grele, ăsta e telefonul pentru voi. Acum, ce e nou pe exterior? Avem acest Ceramic Shield 2, aceeași protecție ca pe 17 Pro și Pro Max. Nu știu cum am reușit fix ieri să-i fac chestia asta. Mare atenție, acest Ceramic Shield nu este diamant. Nu știu cu ce am dat acolo, de am reușit să-l zgârii, că rezistă de luni de zile. Anyway, cu toate astea, acest Ceramic Shield chiar este de 3 ori mai rezistent la zgârieturi decât generația anterioară. Și are și mai puțin reflex.
Eu l-am cărat pe aici, l-am aruncat de colo-colo, l-am băgat și prin rucsac. Mi-a fost frică încă o dată doar de camerele acoperite cu ceramică mai dură. Apple mai pune și safir pe chestiile astea. Astea zgârie că se apropie de duritatea diamantului. Revenim pe față, pentru că ce vezi aici, ăsta e un notch. What's going on over there? Oh no. O bărbiță, o mustață, nu e un Dynamic Island. În 2026, Apple a mai economisit încă $5 la fabrică pentru chestia asta. De unde va trebui să iasă prețul ăsta? Habar nu am. Sau pur și simplu vor să ne convingă să mergem la nivelul următor, o să mai vedem chestia asta mai încolo. Dar acesta e upgrade-ul care schimbă totul. MagSafe. Nu l-am pe la original aici, dar am tot felul de accesorii care merg, inclusiv așa ceva, apropo, pentru tot felul de accesorii de filmare. Dacă vrei, magneții ăștia chiar țin și telefonul se încarcă pe wireless, pe Qi 2, cu 15W, cu încărcătoare neoriginale, ca să zic așa, care nu sunt neapărat compatibile MagSafe. Eu am măsurat doar vreo 7. Cu pierderea de la încărcarea wireless, cobori la 5. Deci dacă vrei încărcare rapidă, la sigur, pe wireless, cel mai probabil o să ajungi tot la Apple pentru un încărcător din acela frumos. Anul trecut însă pe iPhone 16, Apple a zis, vrei MagSafe? Pui 800 de euro pentru iPhone 17. Acum, în sfârșit, chestia asta este standard și pe 17 și asta este mai important decât pare. Serios, pentru mine, chestia asta este utilă. De ce contează însă atât de mult? Pentru că MagSafe nu e doar încărcare. E deja un ecosistem complet. Înseamnă wallet magnetic, ventuze pentru mașină, tot felul de sisteme de trepiede, de prinderi baterii, stand de birou. Tot ce funcționează pe 17 Pro sau 17 cu MagSafe funcționează și pe ăsta. Și chiar ține. Poți folosi un battery pack cu MagSafe toată săptămâna dacă vrei. Poți să-l pui pe spate, merge, telefonul e ușor, dar o să-l încarci de pomană, pentru că oricum ține. Dar îi dublezi bateria dacă asta ai nevoie. Și asta, încă o dată, fără cablu, fără vreo husă specială. MagSafe-ul chiar e șmecher. Da? Mare atenție încă o dată la încărcare. 15W versus 7,5 pe 16, deci dublu. Noaptea pui telefonul pe dock, dimineața însă-i plin, fără să te gândești unde îl așezi, pentru că magneții îl pun exact unde trebuie. Asta era o problemă înainte când încercai să încarci wireless un telefon. Alneca și nu știai dacă se încarcă sau nu. Deci dacă chestia asta te poate convinge să faci upgrade-ul de la 16 la 17, nu știu dacă este suficient, dar pentru mine e important. Că ziceam de iPhone Air. Nu știu cât de bine se vede pe filmare, dar cam așa arată diferența de ecran dintre cele două. 6,1 inch, Super Retina XDR OLED, nu e un ecran rău deloc, e chiar un ecran bun, luminos, contrastul excelent, culorile sunt precise. Dar e 60 de Hz. Uite, dacă scrollez aici, se vede cel mai clar. În stânga, iPhone 17 la 60 de Hz, dreapta, iPhone Air 120 de Hz. Vedeți diferența? Dacă veniți de pe un iPhone cu ProMotion, da, o să o vedeți. Eu sunt unul. Dacă veniți de pe un iPhone 12 sau 13, sincer, cel mai probabil nu. Doar ca să vă pot arăta chestia asta, am folosit un alt iPhone, cât e la 16 Pro Max? Ca să filmez în slow motion. Dacă vrei însă o explicație empirică însă, după o săptămână cu 17 ca telefon principal, eu cred că o să ți se recalibreze creierul și uiți de 120 de Hz. Serios acum. Dacă mă duc înapoi pe Pro, da, pare mai smooth. Dar 17 nu este substandard. E standard. 60 de Hz era norma până acum 2 ani cel puțin pe iPhone. Pe Android nu mai e o discuție pe subiect, pe nicio variantă în zona asta de preț de ceva timp. Pentru că, hai să fim serioși, Google Pixel 10a, 500 de euro, are 120 de Hz. Samsung A56 vreo 400 de euro, 120 de Hz. Apple cere 650 de euro pentru 60 de Hz. E singurul punct în care Apple pierde clar la preț. Dar știm cu toții de ce fac chestia asta, pentru că ecranele duc, nu? Nu destul așadar cât să te enerveze, doar cât să-ți amintească de iPhone 17 și apoi că e ok și așa. Pentru partea de cameră, da, 48 de megapixeli cu Fusion Lens. Aceeași cameră principală ca pe iPhone 17 standard. Exact aceeași. Acum, eu căutam un buton pe aici și nu l-am găsit. Evident că și aici s-a mai tăiat un pic, dar
Ai portrete cu focus și depth control, ai filmare Dolby Vision 4K la 60 de fps și ai și audio mix cu opțiuni, in-frame studio cinematic, cine folosește așa ceva, dar ai și un pic de reducere de zgomot pentru vânt. Astea nu sunt însă feature-uri de telefon ieftin și sunt binevenite și pe acesta. Dar ce lipsește? Și era important cel puțin pentru cei care fac poze mai des. Nu ai ultra-wide, nu ai macro și nu ai action mode. Cel mai simplu exemplu e direct aici, pe masă. Dacă mă apropii, spre exemplu, cam asta este distanța de la care mă pot apropia ca să fac o poză. Însă, dacă fac zoom digital la 2x, deja se comportă aproape ca un macro, dar nu mai pot să vin foarte aproape. iPhone Air, aceeași problemă. 17 Pro Max, în schimb, mă pot duce fix până la firul ierbii și trece automat în macro. Pentru că, în realitate, camera ultra-wide gestionează partea de macro. Acesta este cel mai important minus din punctul ăsta de vedere la capitolul cameră. Nu cred că zoom-ul ăsta încurce pe cei mai mulți, ci camera asta foarte largă. Uite câteva exemple de situații unde o să te pun un pic în dificultate. Să zicem că ești într-un grup mare de oameni, nu o să-ți încapă în cadru. Da? Dacă vrei să faci o poză de vacanță, la o petrecere, înțelegi ce vreau să zic. Nu o să-ți intre toți. Dar dacă vrei o poză la o clădire, când ești mai aproape de ea, nu o să vezi toată clădirea, va trebui să te dai mai în spate. Ultra-wide rezolva fix situațiile astea, pe 17 nu există. Dar am o soluție. Și cred eu că Apple ar putea să o recomande mai des. O știi, nu? Fii atent. Te duci în meniul camerei, ți-ai apăsat și începi să scrollezi și găsești o funcție care se numește Pano. Și pe 1X o să-ți iasă unul dintre cele mai frumoase wide-uri pe care le-ai făcut vreodată, doar că să faci chestia asta. Ăsta este un ultra-wide chiar mai șmecher decât pe o cameră de ultra-wide, pentru că dacă fac aceeași poză pe ultra-wide-ul lui 17 Pro Max, trebuie să mă dau mai spate, dar o să fac din același loc. Care e mai ultra-wide? Și puteam să exagerez și mai tare. Cred că ați prins ideea. Poți să faci aceeași chestie și pe verticală și pe orizontală. Pentru cei mai mulți oameni, chestia asta se poate rezolva așadar cu un pic de șmecherie. Dar, încă o dată, nu este ultra-wide și minusul va fi real la partea de macro atunci când vrei să faci poze la flori, chestii foarte detaliate sau foarte de aproape. Am auzit oameni care zic, spre exemplu, prefer iPhone 12 pentru ultra-wide decât 17 cu o singură cameră. Da, din punctul ăsta de vedere, nu e o opinie tocmai nebună, dar iPhone 12 este de acum un telefon prea vechi din punctul meu de vedere. Prin comparație însă cu un Pixel 10, 17 face pozele, să zicem, un pic mai sharp, e mult Apple Intelligence pe imagine acolo, dar cu temperatură mai caldă. Pixel are ultra-wide, iar cei care au mai testat și au făcut comparative spun că 17 câștigă pe detalii, Pixel câștigă pe versatilitate. Eu le dau dreptate pentru că Google pune destul de mult pe telefoanele lor accesibile. Ei nu au o problemă așa de mare de ecosistem, nu au atât de multe device-uri pe care nu trebuie să le canibalizeze. Versus iPhone 17 însă, camera principală, vă spuneam, e identică, dar 17 are ultra-wide și selfie de 18 megapixeli cu center stage versus 12 megapixeli pe 17. Hai să vedem. Asta e tot ce pot să scot. Dacă vreau pe orizontală, trebuie să fac așa. Și ăsta este maximul la distanța asta. Pe când, ia uite ce înseamnă la distanța asta, acest center stage despre care vorbesc. Pe încadrare normală, pe orizontal am răsturnat telefonul, dar pe vertical cam asta este diferența. Dacă mai erau încă doi pe lângă mine, deja nu ar fi trebuit să am selfie stick. Diferența la selfie, da, se vede. Deci, o să-ți faci mai multe selfie-uri singur sau o să rogi pe cineva să te ajute. Deci, dacă fotografia e importantă pentru voi, în special pe ultra-wide, 200 și ceva de euro în plus pentru iPhone 17 o să fie corect cheltuiți. Dacă 90% din pozele voastre sunt cu camera principală, iPhone 17 este excelent.
Nu toată lumea este un influencer, nu suntem toți înnebuniți după poze, nici măcar eu. Acum, pentru că mai sunt și băieți pasionați de cifre aici, Apple A19 la bord, același procesor ca pe iPhone 17, vă spuneam, singura diferență este că avem GPU quad-core în loc de pentacore. Un nucleu pe GPU mai puțin și asta e tot. O să simți asta în jocuri pe ecran pe 60 de Hz, niciun caz. Uite și o comparație pe Geekbench, single core 3271, Pixel 10a cu Tensor G4 sub 2000, Galaxy S25 Fan Edition cu Exynos similar. iPhone 17 bate tot ce este în zona asta de preț sau mai puțin pe Android, cu destul de mult. Deci, da, procesoarele de la Apple chiar bat tot în segmentul lor. Procesoarele, da? Nu toate specificațiile. Însă în lumea reală ce contează? E foarte rapid. Vă spuneam, asta este important. Aplicațiile se deschid instant, pe jocuri merge fluid, aproape pe orice fel de setare pentru că ești limitat de ecran. Pe social media, editare video, poze, chestii genul ăsta, zero probleme pentru utilizatorul average. Apoi mai e și Apple Intelligence, nu știu cine folosește însă Writing Tools, Image Playground sau Siri, care încă nu e chiar așa avansată cum ni se promite. Nu este însă, din punct de vedere, o versiune limitată, e experiența completă de iOS pe care o ai și pe alte iPhone-uri. Și de aceea e o intrare bună în ecosistem. Procesorul duce chiar și pentru un calculator, se simte chestia asta. Că am mai povestit despre procesoare de telefon băgate în laptopuri aici. Hai să vorbim de baterie. Nu e un telefon mare, dar ține 26 de ore în video playback, zice Apple. În lumea reală, pe mine mă interesează o zi normală, completă, cu vreo 6-7 ore de screen on time și să mai ajung acasă cu 15-20% ca să nu am anxietate de baterie. Apropo, bateria, 4005 mAh e mai mare decât pe iPhone 17 și sensibil mai mare decât cea de pe iPhone Air. Asta e 3149. E un motiv pentru care Apple vinde această baterie externă custom pentru iPhone Air, apropo, pe care o mai port și eu după mine când stau pe telefonul ăla. Problema este că aceeași baterie nu merge pe iPhone 17. Deci dacă ai un iPhone Air, magneții se prind, dar încărcarea este în alt loc. Și asta este din cauza formatului acestui telefon, e o diferență aici. Deci va trebui să iei alte baterii. Da, uite, vezi, asta chiar iese un pic. Nu reușesc să încarc cu bateria asta. Pur și simplu nu vrea. Deci, nu cu bateria de iPhone Air, însă există totuși alte baterii pe care poți să le adaugi, vă spuneam, pe conectorul MagSafe, dacă ai nevoie să depășești o zi de muncă. Dar, încă o dată, cel mai ieftin iPhone are cea mai mare baterie din gama non-Pro. Și mai are ceva foarte tare. O chestie pe care puțină lume o știe, are acest C1X modem. Ce înseamnă asta? Care 5G de 2 ori mai rapid decât C1 care era pe iPhone-ul 16 și consumă mai puțin curent. Este cel mai rapid dispozitiv celular și, apropo, același modem îl am și pe iPad-ul de pe masă. Fix aceeași tehnologie, lucru care poate să facă 5G-ul, acolo unde rețeaua e bună, mai rapid decât Wi-Fi-ul. Nu o să intru în foarte multe detalii tehnice, dar în momentul ăsta sunt șanse mari ca Apple să aibă cel mai bun modem de 5G comercial de pe piață. Dar, hai să fim complet transparenți și să spunem lucrurile pe care nu le avem pe iPhone 17. Deci, ecran de 120 de Hz nu ai. Dynamic Island nu ai, avem notch. Nu are Always On Display. Nu are cameră ultra-wide. Deci nu are macro. Nu are acel Action Mode, adică mai tremură puțin filmarea. Nu are butonul de cameră pe lateral. Nu are selfie de 18 megapixeli. Nu are acel center stage, nu are tot felul de stiluri de fotografie, nu are dual capture și nu are acel ultra wideband chip. Și nu are nici Wi-Fi 7, apropo, dacă ți-ai făcut upgrade de la rețea, are doar Wi-Fi 6. E o listă lungă, dar e o listă de lucruri care există și mulți le folosesc. Eu mi-am pus Wi-Fi 7 acasă, spre exemplu, m-aș fi bucurat să am. Dar serios, nu sunt esențiale. Telefonul sună, face poze, te dai cu el pe net, poți să plătești oriunde, ține o zi de baterie și are, încă o dată, cel mai rapid chip din categoria lui și pe procesare, dar și pe modem. De fapt, asta plătești la un 17e. Acum hai să vedem cam pentru cine e. Ai un iPhone 11 sau mai vechi, poți să-l cumperi acum. E
alt univers. Ai 5G, procesor nou A19, MagSafe, nu mai sta pe gânduri. Vii de la iPhone 12 poate? Ok, e un salt de la procesorul la 14 la 19. Ai MagSafe real, 15W versus încărcare destul de banală. Și mai ai și 256 de GB pe versiunea de bază. Iar Ceramic Shield-ul de care îți spuneam 2, cred că merită. Cel mai probabil nu trebuie să-ți mai pui folie pe acest telefon dacă nu o să-l răcâi toată ziua cu chestii foarte ascuțite. Dar dacă vii de pe iPhone 13 sau 14, da, A19 e mai rapid, dar designul e similar, camera e comparabilă. Dacă nu te deranjează încă telefonul actual, mai stai un an. Dacă ai iPhone 15, nu cred că merită upgrade-ul. De ce? Ai deja USB-C, ai cameră ultra-wide, ai 48 de megapixeli, e un telefon chiar puțin inferior aici pe masă, pe cameră față de telefonul tău, iar pentru baterie, serios, există și service. Nu trebuie să schimbi telefonul doar pentru că ți-a murit bateria. Și Apple oferă serviciul ăsta, mai sunt și furnizori, să zicem, aftermarket care o fac legal. iPhone 16 nu cred că să faci upgrade-ul dacă l-ai deja, e prea devreme. Cel mai mare câștig este doar încărcarea MagSafe, dar nu cred că la un an distanță merită să dai 650-700 de euro. Deci hai să vedem așadar pentru cine e telefonul ăsta de fapt, pentru oricine are un iPhone mai vechi de 3 ani. Sau oricine vine din Android și vrea cel mai ieftin bilet de intrare în grădina Apple, în ecosistem. Am vorbit de ecosistem, hai să ieșim un pic din grădină și să ne mai uităm în stânga și în dreapta. Hai să ne uităm la un Google Pixel 10a, care și ăla e pe la vreo 500-600 de euro. Ăla are 120 de Hz, are cameră ultra-wide, 128 însă de giga de stocare pe versiunea de bază. Dacă vrei cel mai bun telefon, sub 600 de euro, Pixelul e un argument puternic. Display-ul lui și camera fac diferența față de ăsta. Galaxy S25 Fan Edition, cam pe acolo, 650 de euro, cu versiune de bază de 128 de giga și ăla, trebuie să mai pui și acolo încă vreo 60 de euro pentru 256 de giga, dar ăla are 3 camere, 120 de Hz, da, e mai scump, dar are procesor Exynos. Serios, Exynos nu ne place. Deci iPhone 17 are cel mai rapid procesor, cel mai bun ecosistem, MagSafe, 256 de giga pe bază și este cel mai ușor telefon. Dar are 60 de Hz și o singură cameră. Știu că deja mă repet, dar astea sunt chestiile care contează pentru mine. Deci, dacă sunteți în ecosistemul Apple, nu mai e o discuție. 17 e o alegere sănătoasă. Dar dacă nu sunteți în ecosistem, poate vă uitați la Pixel 10a, la banii aia, sincer, e o ofertă foarte bună, cel puțin pe hârtie, iar Google promite update-uri de soft pentru telefoanele lor, cel puțin cele cu Android pe Pixel, de 7 ani, nu e rău deloc. În concluzie, iPhone 17 nu e un telefon perfect. E un telefon cu destule compromisuri alese șmecher. De cei mai buni l-a făcut prețuri și telefoane. Apple a păstrat ce contează. Procesorul de telefon de top, cameră principală foarte bună, încă o dată încărcarea wireless bună, cu magneți, construcție excelentă, stocare de bază în sfârșit decentă la 256 de giga și baterie pentru toată ziua. Și a tăiat ce poate să taie ca să te împingă mai sus încă o dată. 120 de Hz nu ai ultra-wide, nu ai Dynamic Island. Toate astea te vor împinge la nivelul următor, unde o să dai încă 200 de euro. Deci, iPhone 17 este cel mai bun iPhone de buget pe care Apple l-a făcut vreodată. Și atât. Apropo, E-ul din 17, ci că ar fi de la entry level. M-am gândit cum am putea să zicem în limba română. Eu cred că o să-i spun ieftin bun. Ieftin bun? Mi se pare corect. 512 giga pe alb este versiunea pe care am testat-o și cred că pot să o recomand cu toată inima. Bun, deci v-am arătat până acum deja MacBook-ul pe la vreo 650 de euro, un iPhone pe la aceiași bani. Data viitoare o să vorbim despre iPad Air-ul cu M4 la același preț. Și dacă vreți vă fac și un comparativ cu toate trei pe masă ca să vedeți cam cum arată intrarea în grădina Apple, în ecosistem. Până atunci, dați un like, un share și un subscribe. Poate veniți un pic la comentarii și să-mi spuneți dacă v-a convins vreun produs de la Apple anul ăsta, pentru că echipa lor de vânzări
Arde de nerăbdare. Eu vorbesc serios. Eu cred că Apple are mare nevoie să facă volume mari în 2026 din pricina contextului mondial. Dar cam atât însă pentru astăzi. Însă până data viitoare, să vă fie numai bine și votați cu buzunarul vostru.